Bună, săgetător! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine ce mesaje primim în ceea ce privește această persoană care vine înspre tine, din punct de vedere energetic în primul rând și poate că da, și din punct de vedere fizic, în următoarele 7-8 zile, ok? Și vom vedea ce simte, ce gândește, ce intenții are și tot așa. Nu înainte de a afla și un mesaj, foarte mult găsesc că aceste mesaje din acest oracol vin ca îndemn din partea Universului pentru cei care caută o confirmare în legătură cu persoana iubită. Ce simte cu adevărat? Înapoi la ceea ce iubești. Reevaluează dorințele tale. Este cifra 3 aici. E ca și cum te întorci. Am un sentiment de copil rătăcitor aici. Copilul rătăcitor care se întoarce acasă. Și văd și iertare. Foarte interesant. Văd numărul 29 aici. Iertare. Nimic nu poate fi obținut ținând la acele înverșunări din trecutul tău. Și asta poate fi și din partea acestei persoane, acest mesaj poate fi pentru această persoană care vine înspre tine, nu neapărat pentru tine, dar văd nevoia de a ierta. Nevoia de a ierta, văd că te întorci sau o persoană dragă se întoarce la tine. Deci, dinamica poate fi reciprocă, adică eu când spun aici că te întorci la persoana dragă, să zicem, poate fi foarte bine și o anumită persoană vine înspre tine, se întoarce la tine. Însă, la cum te știu eu pe tine, săgetător, o persoană foarte dinamică și foarte pasională, cred că ești tu. Ceva ți-a stârnit curiozitatea, ceva din trecut. Hai să vedem pentru săgetător. Justiția. Justiția vorbește și 9 de spade și magicianul. Poate să vorbească despre o balanță din viața ta. Mai văd Gemeni, Fecioară și puțin aer. Te văd și pe tine cu roata norocului, destul de multe arcane majore până acum, la baza pachetului. E ca și cum cineva din această ecuație, și nu spun că ești tu, parcă cineva îi e frică să manifeste ceva anume în această conexiune și asta pentru că se ferește de legea aceasta cauză-efect. Ceva stresează pe cineva anume în legătură cu această lege cauză-efect. Adică își dorește să manifeste ceva, poate chiar alături de tine, dar în același timp îi e teamă de această lege a cauzalității. Avem pajul de cupe în sentimente, regina de cupe în gânduri, poate ai de a face cu un semn de apă, regina de spade în intenții, 9 de cupe în felul în care se arată, faetonul este în sentimentele tale, hierofantul e un angajament pe aici, pe undeva și a căzut tocmai în provocare. 10 de cupe în viitorul apropiat, frumos. Sfatul pentru tine este 10 de bâte, 10-10 totuși, e ca o încheiere de capitol. Turnul reprezintă uneori zodia Scorpion, poate ai de a face cu un shape cap, cu un fel de cutremur în planul acesta financiar. Poate ai de luat o anumită decizie sau cineva ia o anumită decizie. Poate să pornească chiar din instanță cu acest card justiția, care să te afecteze oarecum, care să
aducă un mic mare cutremur în viața ta. E ca o surpriză. E ca un element de surpriză aici. Elementul surpriză este pus în funcțiune. Hai să văd de ce acest paj de cupe în sentimentele acestei persoane. Sentimente profunde de iubire, pentru că văd și acest card de regina de cupe. Poate ai de a face cu un semn de apă. De ce, totuși, de ce acest paj de cupe? Patrul de cupe reprezintă o oportunitate care poate fi ratată, într-adevăr. Pajul de cupe e ca și cum această persoană se deschide ușor și pajul de bâte. Văd că voi sunteți la același nivel de maturitate. Poate ai de a face cu un semn de apă, un rac, un scorpion sau un pești. Și la tine văd pajul de bâte aici. Însă avem și acest hierofant. E ca și cum legile universului parcă se interpun aici. E ca și cum un alt angajament într-o altă parte, bineînțeles, se interpune între dorința voastră de a fi împreună și posibilitatea asta, această oportunitate. De ce scuze, de ce acest hierofant? Poate fi vorba și despre un taur. De ce acest hierofant în provocare? 7 de cupe și 10 de monede. Are you kidding me? Adică 7 de cupe, cartea opțiunilor, o altă opțiune care se întâmplă să fie chiar un angajament serios cu 10 de monede, o familie tradițională chiar. Pentru unii dintre voi vă confruntați cu așa ceva. 9 de cupe totuși este în felul în care se arată această persoană, foarte mulțumită de sine, foarte mulțumită cu felul în care lucrurile se întâmplă. 9 de cupe poate să anunțe că și-a împlinit o anumită dorință recent și 5 de spade. De multe ori, și 4 de spade la baza pachetului, de multe ori acest 9 de cupe poate să vorbească și despre o persoană cu tendințe narcisice. Atenție, nu dau un anume diagnostic. Tendințe narcisice cu toții le avem, într-un procent mai mic sau mai mare, și de aceea e bine să dăm dovadă de empatie pentru cei care pot, care cu adevărat nu pot fi catalogați narcisici. Însă 9 de cupe și 5 de spade e cu tendințe de genul ăsta și parcă văd aici o persoană care ar vrea să îți arate I told you so, ți-am spus eu și așa va fi, ți-am spus eu că te vei întoarce la mine. Ceva de genul ăsta văd aici. Ok, regina de cupe este în gândurile tale. Cum am spus, poate este vorba despre un semn de apă. Regina de cupe reprezintă și iubirea. Iubirea în general. Iubirea aceea pe care o porți. Și 10 de spade. Și diavolul. Aici între tine și această persoană a existat un final. Avem un 10 de spade și e ca și cum cineva încearcă să reînvie ceva anume aici. Văd că e de partea acestei persoane. Se simte foarte mult atrasă de tine. Există și ceva toxic la mijloc. Cu acest diavol poate să existe și ceva toxic. De ce faetonul acum, în felul în care simți tu pentru această persoană? Faetonul reprezintă împăratul în carul triumfal. Faetonul reprezintă triumful, reprezintă determinarea de a avea reușită în această situație. Și faetonul. Poate ai rac pe harta natală și diavolul.
Pentru tine foarte mult văd faptul că îți dorești reușită, triumf, succes cu această persoană, ca o aliniere între tine și această persoană. Văd faptul că ești foarte mult atrasă de această persoană. De ce regina de spade în felul... Nu, e în intențiile acestei persoane. Regina de spade se arată foarte rece, foarte, bineînțeles, independentă. Ea stă deasupra norilor și în tarotul tradițional este reprezentată astfel. 3 de bâte. Și 5 de bâte. Știi cum simt aici? Și regele de spade. E ca și cum această persoană ar pune pe umerii tăi faptul că tu vii cu un anume conflict în direcția ei. Și ce simt aici este faptul că această persoană își dorește succes, își dorește expansiune, își dorește să puteți chiar colabora împreună. Creștere. Dar dintr-un spațiu al autenticității, dintr-un spațiu al comunicării autentice. Acum, 10 de cupe. Ok, 10 de cupe îl avem și împărăteasa în viitorul apropiat. Creștere și un nou început, asul de monede la baza pachetului. Un nou început, dragilor, pentru voi și e ceva ce vă aduce împlinire pentru cei care vă feriți de sarcină sau cele care vă feriți de sarcină, să știți că e posibil acest lucru, o întâlnire, ceva ce vă aduce împlinire, văd, cu acest 10 de cupe și împărăteasa și un nou început cu angajament. Un nou început tare frumos cu acest as de monede, stabil. Totuși, sfatul pentru tine este acest 10 de bâte. Mă gândesc că vorbește despre a pune acele poveri, poate este vorba și despre a ierta, dar despre a pune jos acele poveri care nu fac decât să te îngreuneze. De ce 10 de bâte? Regele de monede. Ok. Și 8 de spade. Regele acesta de monede mai poate fi soțul. Poate ești un săgetător bărbat sau poate fi și cartea soției până la urmă, pentru că inversăm rolurile. Și urmărești pentru cineva anume și sfatul pentru tine este să nu te blochezi în mintea ta în privința celeilalte persoane, pentru că am văzut aici în provocări și lucrul acesta. Cumva să lași divinității, tu să îți setezi ale tale intenții pentru ceea ce îți dorești cu adevărat în această situație și să lași divinului să rezolve într-un mod care cu siguranță depășește puterea noastră de a înțelege, să lași divinului să rezolve lucrurile așa cum sunt menite ele să fie rezolvate. Tu setează-ți intenția, bineînțeles, acționează, iarăși, intenția fără acțiune nu duce nicăieri, dar trebuie să te și despoverezi de aceste, poate te gândești, dar dacă nu, o anumită îndoială poate fi aici. Ok, în planul acesta financiar am spus că avem turnul care vine cu elementul surpriză. Poate ai de a face cu acte, documente, hârtii și elementul surpriză, bineînțeles, te surprinde. Cavalerul de cupe. Poate ai de a face cu un semn de apă la muncă și care e sfatul pentru tine în planul acesta financiar?
Cavalerul de cupe, dacă e să îl luăm ca sfat, comunică foarte frumos, comunică foarte armonios, e foarte curtenitor, foarte romanțios, aș putea să spun, comunică această persoană. Sfatul pentru tine este să fii tu. Văd pajul de bâte, Daughter of Wands și Marea Preoteasă, și să îți asculți intuiția, pentru că chiar dacă avem un shake-up așa, ca un cutremur în viața ta, în planul acesta material, financiar, să știi că atât timp cât tu te vei conecta la intuiția ta, vei rămâne conectat la intuiția ta și vei rămâne tu, cea care ești tu, nu are ce să se întâmple rău aici. Ok. Vreau să văd acum și un mesaj din partea acestui oracol. Este vorba despre Mystic Forest Oracle Cards. E un oracol care mie îmi place mult. Uite, și a venit și cartea. Să fii exact cine ești tu. Exactly as you are. Cel care este tot timpul nesatisfăcut de momentul prezent nu va avea niciodată un viitor mai bun. Oferă-ți singur permisiunea de a te simți mulțumit și împlinit chiar aici și chiar acum. Ce mesaj frumos! Fii exact ceea ce ești tu și exact cine ești tu. Și oferă-ți oportunitatea, oferă-ți permisiunea de a fi mulțumit, împlinit cu ceea ce tu, de fapt, chiar aici, să fii împlinit chiar aici și chiar acum. Dă-ți voia acest lucru, pentru că te va duce departe. Te vei apropia mai mult de spiritualitate astfel. Cred că este o portiță pe care dacă o deschizi, da, te va duce acolo unde trebuie să fii tu, de fapt. Și tu ești în casa a noua. În mod tradițional, săgetătorul este în casa a noua a călătoriilor, a cunoașterii înalte, a învățării, a filozofiei. Ok, cam atât pentru această citire, dragilor. Dacă rezonați cu acest mesaj, eu vă invit să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un feedback al vostru. Ajută foarte mult canalul și vă mulțumesc și toate cele bune, dragilor!